Hai mă, Babi, stai! Adi, dă-te mă! Mă, cine să-mi poartă? Leo, stai mă poartă! Hai mă, Firănescule, că tu le mai... Te dă duci lovi și tu atât. Dacă nu... Când nu te încă poartă și tu doare mult. Hai, Daniel, hai să coboc. Hai tu, Daniel. Stai mă că eu nu dansez așa mâncați-și. Uriașul ratar! Nu dansez așa. Ficat! Peste poartă! Bine, Aurel! Ce-o gutare! Nu pot să-l crea noi. Dacă își dau cu ciucu, aș face o bătrână de drept. Dacă dau eu, cred că vă bag. Du-te, Drăghi, dă-i tu. Dai mă, că dă Drăghi. Ia stai că ăla apără cu curul. Hai că nu? Hai, dă-i tu! Mai încolo dacă. Hai, că se crede. Face semn, vă, fii atent. Trăgeam eu, nu s-a mișcat din jumătate. Fă ceva! Dacă stai cu mâinile în tricou, vă zici. diferent. După aceea se continuă. Hai că vedetele de obicei ratează. Da. Ba, nu. Bravo, băi, bravo! Bravo, Leo! Na! Arconata! Arconada, bravo! Ce trec, hai să mai ținem un joc pe a